Salutare oameni buni, eu sunt Blue Ken și azi mă uit ce se va întâmpla cu Kakashi în Boruto. Kakashi nu mai are un rol important în Boruto, din păcate putem să zicem că a devenit un caracter episodic chiar. Nu știu câți dintre voi știți, dar Kakashi e caracterul meu preferat încă de la Naruto cel OG. Eu unul cred că Kakashi la un moment dat va avea un rol foarte important. Aici am două teorii. Prima ar fi cum Kakashi se va sacrifica pur și simplu. Totuși mi-e greu de crezut că se va întâmpla asta, dar nu știu când de voi țineți minte, dar și Naruto Shippuden s-a întâmplat o chestie de genul. Și al doilea ar fi cum că va deveni puternic și ar face rost înapoi de Sharingan. Nu înțelegeți greșit. Că și e puternic și fără Sharingan, dar nu cred că se poate bate cu Code, Ida sau Daemon. Așa că mă gândesc că ar primi un boost, mai ales că și este un caracter care este apreciat de multă lume. Deci ce crezi despre teoria mea? Lasă în comentarii și la 5 like-uri o să mai facem și alte teorii sau păreri. Știu că această teorie, părere a fost foarte scurtă, acest episod este foarte scurt, îmi cer scuze, dar din păcate atât s-a putut azi. Mâine cred că o să vină un episod nou sau mâine o să fac pauză, nu știu, rămâne de văzut. Așa că eu am fost Blue Ken și ne auzim data viitoare, pa, pa!